Maică, născătoare de Dumnezeu, Fecioară aleasă a Duhului Sfânt, cea ce ești mai cinstită decât serafimii cei cu șase aripi, ia aminte la nevoia mea și dăruiește-mi acea minune pe care o aștept în viața mea. Bucură-mă așa cum ai bucurat pe atâția care ție ți s-au închinat și înfăptuiește cele de trebuință sufletului meu. Apără-mă așa cum ai apărat pe cei împresurați ce la tine au căutat ajutor și mângâie-mă așa cum i-ai mângâiat pe cei ce în nevoie numele ți l-au strigat. Prea curată Fecioară și Maică a lui Dumnezeu, tu cunoști dorința mea, cea pentru care mă rog acum ție, și știi cât de important e pentru mine ca aceasta să se împlinească. Sufletul meu nu își găsește liniștea, iar trupul meu așteaptă înfierbântat o minune, Maică bună. Și mă încred că mă vei ajuta și că puterea ta, cea făcătoare de minuni, mă va izbăvi de golul ce și-a făcut loc în inima mea. Maică, în numele Fiului tău, cel prea curat și în veci lăudat, împlinește-mi dorința cea care mi-a furat liniștea, ca să pot da mărturie minunilor tale. Dă-mi putere blândă, dar nebiruită, așa cum blândă și nebiruită e puterea ta, și învrednicește-mă să-mi pot deschide sufletul în fața celor bune pe care le așterni în calea mea. Nu lăsa oamenii răuvoitori să uneltească împotriva mea sau să-mi trimită faceri blestemate sau să mă lege prin descântec necurat sau să dezbine ceea ce cu îngăduința ta am înfăptuit. Oprește-i tu, Maică, din drumul lor și trimite îngeri care să-i pedepsească pentru netrebnicia lor, căci eu mă las și mă încred cu totul în voia ta și a Fiului tău. Și într-o credință te cinstesc acum. Și pururea. Și în vecii vecilor. Amin.